Gâdi, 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 gâdi! Așa, picioare. E, nu, el... De drag te mușcă, știi? Așa, tati, ia arată-i și lui Alex. Are mare baterie. Ia, tati, cum era? Cum o facem noi? Ia fă și tu tuba, tati. Da, tati, uite așa. Cucu! Cucu! Andrei! Andrei, ia uite, tati! Ia uite cum se joacă Alex! Uite iepurașul, tati, să se joace Alex cu el! El vezi, de drag te mușcă! Știi? Dar fratele tot la fel face? Nu! L-am mușcat dintre el. A, de nervi! Cum? Ia uzi, gârli, gârli, gârli. Puchea, puchea. Auzi, eu sunt Big Brother. Nu mai fi, că n-am apucat, lasă-mă. Mai dă-o, mă. Dau bătaie, Cristi. Na-na, îmi dai na-na. Da. Vezi cum face așa. Auzi, știi cum e cu nana? Sora lui Michael se duce de la bastonul. N-avea o puncă să faci. Și o bucă era cât ai tu amândouă.
și ne-am amintit că unchiul meu, a murit și ăla, era slab, scândură. Și Luca îl lua și îl bătea cum crezi. Îl punea pe genunchi cu furașul de tablă la curs. Nu, pe el? Îl bate acolo, să nu? Îl bate așa. Să nu vină băiatul. La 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 la.